o să vedeți două părți, fiindcă s-a întâmplat o chestie neplăcută. M-a sunat tata și apoi s-a dus asta. Ipogolazo. Nu pot să fac asta. Efect de America. Nu. Ipogolazo. Nu cred. Efect de America. Hai să vedem ce chestii rău. Le-a aplicat în toată tot. O să-l dau la giveaway. Da, să nu tot așa. Cred că să fac un giveaway. Toto Sahur. Hai să mai vedem. În partea anterioară o să vedeți arătată ăla cum stă. V-am arătat short și un videoclip. Încă nu s-a postat. Dacă vreți să-l vedeți. Uitați-mă, Iulia Baran se numește. Mama! 517 milioane. 3 like-uri. 3 like-uri. Și 517. Ce? Nu ți-am zis 517 vizionări și 3 like-uri. Da, uitați-vă la ele. Mai mult e amuzant. Uitați. Și acum întorc. Și nu, arăt eu. Și aici, ăsta e ca să știi. Să nu mai fac giveaway. Nu dau direct. Să știu la bine, să uciziți la YouTube. Cred că e secret. Nu, e Brain Rot God. Băi, frate. Da, o să... Nu, stai. Frate. Go, go, go! Funny. Loading, loading, loading. Messi, Ronaldo. Eu o să aleg Ronaldo, sincer, aici. Acum o să aleg Ronaldo. Ce este? What is better? Bine la Margarita.
Bă, ăștia nu sunt neapărat scammer. Unul altora le place Messi. Acum pe bune, să fim serios. Ce să fac eu? Ballerino Lololo. Ce să fac cu balerino lololo? Nu știu, frate. Giraffa celeste. Eu sincer o să bag totul sau Jul. Nu, îl bag ăsta așa. Pentru și mai bag totul bine, ca să Ipogolazo. da, e bun pentru fier. Ipogolazo. Lucky Block. Lucky Block. Nu mai vrea 15 la... Nu știu. Lucky Block. Los Lucky Blocks. Auzi, Lucky Block. Lucky Block. Los Lucky Blocks. Lucky Block. Lucky Block. Los Lucky Blocks. Lucky Block. Shell. Meat. Shell. Meat. Cheese. Shell. Meat. Cheese. It's raining tacos. Raining tacos. Raining tacos. Lucky Block. It's raining tacos. Lucky Block. Bombardiro Vaccariro. It's raining tacos. From out of the sky. Tacos. o să eu cred. No need to ask why. Just Graipus Medusi. close your eyes. It's raining tacos. Out in the street. All you can eat. Stai în tată. It's raining tacos. Iuuu! În tată l-am întrebat să fiu cu asta. Să fiu de bani el. Shell. Meat. Cheese. Shell. Hai să schimbi la lucrurile. Poate îmi duc asta. Nu știu. Cheese. It's raining tacos. Raining tacos. Tacos. Giraffa celeste. It's raining tacos. Cheese. Nu trebuie. Asta să-mi trebuie să
Job, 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 sahur. O 3000. Hai să vedem ce ne la fezul ăsta. Chiar că la chitară ce facă. Ce chestia? Tralalita, tralala. Job, job, sahur. Job, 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 sahur. Pe ăsta nu îl da. Popolazo.
Tipo golazo. Capitano Bullini. Nu cred ce mi-a picat. Da. Capitanul Bun. Ce a fost? Tipo golazo. Uitați, uite. Ce fain. Coco Fanto Elefanto. Hai să vedem câte... De fapt, perfect. L-am văzut. O să fie foarte. Ce-am tot?
lo struzzo turbo 3000. Băi, mami. Sushi Inu. Hai. Așteaptă. Dar nu știi să aștepți. Nu știu să aștept pentru că a trecut timpul. N-a trecut. Băi, mă, tu știi acum cât timp a început? Vezi că am făcut ceva. Tu știi că acum... Da, la 5 a început. Nu a început la 5. Hai și 10. Ce-ar spune voi la cât a început? A început la și... A început la și 20. Da. O, Adică timpul să încep. nu. Scrieți pe chat la cât a început. La cât a început. La și 20. La și 20 a început. Asta a început ce? La cât a început abia? La și 20. Nu. Da. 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 Deci tu nu știi să ai răbdare, așa? Nu mai. Nu? Ce spuneți voi? Pe bune a trecut timpul ăla, nu? Nu a trecut timpul. Nu. A trecut timpul. Am dreptate. Păi, a început la și 20. Mama, lasă să se termineze nepul ăsta. Durează 2 minute. Graipus Medusi. Trebuie să... Graipus Medusi. Se termină? Nu? Nu vezi că cum arată eu. Uite, și după hai să vedem dacă mai câștigat unul. Graipus Medusi. Păi, am zis să termine asta. Am zis... Nu și eu vorba ta. Când e și 10, când e și 15 și tu spui că e și e 20. Graipus Medusi. Codez.
Hai să vedem. Și cred că... Uite, și aici spune că nu mă durează mult. Spune că... Nu, să spune... Bananito. Știi ce trebuie să spune aici? Să... Exagerezi? Nu cred ce mi-a picat, stai așa. Deci le iau până și după închid, promit că degetele. Bananito. Trebuie să spun aici un cod ca să pot să-l iau. Dacă nu, din păcat. Nu o să mai zic pe... Știi ce zic? Că trebuie să spunem. Trebuie să spun. Visami codis. Nu știu, am uitat. Ce? Bine. Bun, la revedere, ne vedem următorul update. Nu-mi placă acum. Acest bananito a fost cel mai bun brand. Uitați-vă cum arată. Are colț de vacă. Lucky Block. Păi bune, da, așa e o vacă bananito. Haideți să-l punem aici zi. Și apoi... punem în locul de password. Dacă aveți niște... Cum să zic? Dacă aveți niște... Bun, la revedere, ne vedem în următorul update. La revedere! Bye, bye!